un nou șantier. Haideți să ți-l prezint. Bun, avem așa. Zona din stânga, din colțul de la casă, până în gard, o să fie spațiu verde. Pluvialul o să-l captăm la noua canalizare pe care am făcut-o. Aceasta de aici o să meargă până în capăt și o să avem două intrări. Una la partea din casă, una aici. Gardul este deja demolat, l-am demolat, va trebui numai să-l săpăm și să începem să cofrăm pe el în sus. În continuare, din față de la poartă până în spate o să avem pavaj, iar din colțul de la casă de aici o să încadrăm exact pe mijloc o bordură, stânga-dreapta, o să avem spațiu verde aici, spațiu verde aici și o să avem pași chinezești. Pașii chinezești sunt cei din 30 în 30 de centimetri, care o să meargă până în spate. Aici, pe zona asta, o să punem un gard la plin, de circa 2 metri fiecare, spațiu verde în stânga, spațiu verde în dreapta, alee pe mijloc, grijă la șanțuri. Iar aici o să fie delimitată curtea de vecini, undeva pe mijlocul curții. Aici o să avem o zonă de barbecue de 3 metri pe 7 metri. Și atunci, cu alea de aici, o să mergem până în colțul la casă.